nu ne cramponăm de culori politice sau de cine e. După cum am și menționat, inițiativa aceasta este reluată, apare cu generala Strevei, ea trebuie doar existat pe ea, dar hai să ne mai uităm la culorile politice și la cine sau cum o reiterează și ne propune, ci pur și simplu să înțelegem că este beneficiul cetățeanului și să o punem în practică. Și dacă până atunci, adică eu ca și partener de dialog de bună credință, mă rog, am înțeles să zicem că mi s-a explicat că nu sunt bani. De data aceasta le spun că sunt bani. Da? Adică am luat-o ca atare. Când sunt bani, nu știu, am înțeles. De data asta sunt bani. Că sunt din cealaltă două proiecte care au fost exportate de bună. Să ați mai avut și la, cred că, problema cu parcărilor cu plată, o inițiativă tot așa bazată pe strângere de semnături și nu-mi aduc aminte să fi evoluat în alt fel, adică... a fost această inițiativă, a fost depusă, a fost și mii de semnături depuse împreună cu ea, a fost și explicat, până la urmă a fost vorba de o diferență de viziune, adică, efectiv, executivul nu a văzut soluția așa. Cetățenii aceia, număr de peste 2000, ce am amintesc eu, au semnat, s-au strâns semnături dor-tutor, chiar din respectiva locație, până la urmă primăria a ales să ignore vocea lor. Noi până la urmă reprezentam în acel demers cetățenii care nu ce am să se scoată parcarea pe plată. Ce am după ora 17 să fie gratis pentru liberan. Adică nu doar pentru liberan, pentru oricine. După ora 17, când ți-ai rezolvat problema de trafic, congestionare și tot în zona centrală, putea să se parcheze la liber. Dar așa sunt oameni care de unde înainte, locuiesc în locul respectiv, de unde înainte parcau fața locului la ora 5-6 când am la serviciu, acum au fost nevoiți să se înghețe în spatele locului, sunt fel de fel de discuții și la nivel de asociație, sunt niște probleme destul de complicate acolo din perspectiva asta, dar primăria ne-a explicat tot timpul că e nevoie să se mențină asta ca să se umplă parcarea subterană, tot timpul așa ne s-a spus. Adică dacă e nevoie să umplem parcarea